Salutare toată lumea, bine ați venit la un nou episod de Geometry Dash. Acum am făcut imediat după ce l-am postat Jumping Area. Hai să vedem. Rex. E auto. Nu am făcut-o, nu știu. Să ne facem la alta. X. Maxis. A. Oh. E o copiere după Electromax. Ce? Ori mapa asta e fake, ori am apăsat eu pe ceva. Mi-mi place skin-ul meu, adică de foc. Da, deci am apăsat eu atunci pe ceva. Cea mai fi postată la canal de patriotism. Pe aia n-am făcut-o, asta am făcut-o. Pe aia n-am făcut-o, asta am făcut-o atunci. Uite că nu era făcută. Nu am salvat. Kinect. Are muzică? Sper să aibă muzică. Nu faci chestii de-astea. Bine, cam am... Da, hai să mergem în setări. Aici. Hai să dăm la rulet. Să nu-mi pice clapstep, să nu-mi pice clapstep. Credeam că base after base. Acum ai 4. Deci 5 e mult mai greu decât 4. 5 e mult mai ușor decât 4. Adică n-are chestii de-alea pe tavan așa grele. Ce facem? Tam tam taram taram tam taram taram. Mă pelează. Am făcut niciun ban pentru că nu prea stau eu să iau banii de aici. Ce ne dă iar ruleta.
E cam greu. Am făcut-o pe practic mod, încă e foarte greu la ea. Uite că 23%, dar n-ai cum să-ți iei 23. E fake harta. Aproape. Mine mă cam enervează, dar nu e fake. Că undeva, adică am făcut 23 mai, poate în vacanță. Și vreau să fac în vacanță. Cum a fost în vacanță? Să-mi spuneți în comentarii. De la cât am interesam eu. Dar acum câteodată vreau. Ce naiba a fost aia, bă? Ceapa lui care a fost prima coasă, bine, cam am ducat acest episod, sper că v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați, dacă nu sunteți abonați, să vă abonați, să dați un like, că nu doare. V-ați spălat de la Pineapple. Stai să facem și noi aici, dacă mor, încheiem episodul și gata. Episod, sper că v-a plăcut, nu uitați să dați un like, m-a bucurat foarte mult și ne vedem data viitoare.